Astăzi să ne jucăm cum să fie YouTuber de fapt. Hai să începem. Acum aici ne alegem pe cineva. Hai să vedem cum să el. Costumani. Nu mai știu la vorbe. Așteptăm să vină bani și să facem din ce mai mult. Astăzi vă explic cum să fiți YouTuber. YouTuber nu înseamnă să doar postați, înseamnă să faceți pe comedie sau cum. Să faceți, cum să vă explic, să faceți oamenii să râdă sau cum vreau voi. Nu contează. Nu încerc să fac mai mulți urmăritori decât alături. Pentru că nu mi-am dorit să fiu YouTuber. Nu știu dacă se întâmplă. Și nu uitați să apăsați un like acolo. Am nevoie foarte mult de like. În viața reală nu faci așa la tastatură, nu faci altceva. Trebuie să faci altceva. Hai să încercăm acum să... Nu uitați să dați like dacă vreți să mai postez clipuri de genul. N-am bani, din păcat. Am revenit. Am strântat. Și am pus video pe pauză. Hai să mai punem aici. Avem urmăritori, adică subscriber. Hai să luăm perete. Sper că vă place ceea ce postez. Dacă nu vă place, să o scrieți în comentarii. Dacă vreți să mai postez, desigur. Uite ce facem aici. Edităm. Facem așa. Haideți să facem hai să mai facem și videoclipuri aici. Cu 1000. Bun, 1000. Sper să vă placă ceea ce postez. Dacă nu vă place, asta e. Vreau să mai postez cu mai multe anumite jocuri. Să fac cât mai multe videoclipuri. Dacă aș avea Robux și aș băga pentru VIP sau ceva. Din păcate n-am. O secundă. Hai să mergem și la facem niște videoclipuri. Efort gaming.
să mai postez tipuri de genul. Și desigur dacă vă place, nu uitați să dați un like, subscribe. Oricum o să, dacă vreți să vă jucați acest joc, o să vă arăt și cum se numește acest joc, dacă vreți. Așa, facem aici mai mult. Acum facem aici. Hai să mai facem subscriber. Așa. Încercăm să facem mai mult și mai tot. Încercăm dacă vă place sau nu. Avem 43 pe secundă, acum 44 care voi pe secundă. O să încerc să fac până la 50 de frame pe secundă. Să fie prea de treabă. Așa. Luăm asta. 6.000. Bă, hai că o să mai iau. Streamam pentru ăla. Am 5.000. Mai lăsăm până la 6.000. Până atunci hai să mai facem aici. Poate, da. Facem mai mulți. Așa. Facem aici grămadă. Hai da mai mulți de subscriberi. Așa, hai să luăm și chestia asta de aici. O, ce pat frumos am. Hai să mergem să luăm. Bun. Cumpărat. Și acum vine banii. Ia uitați ce frumos vine banii. Hai să mai facem mai subscribe. Mama, acum facem 2 abonați. Nu mai facem câte unul în plus. O să continuăm așa. Haide.
Așa. Hai să luăm chestia asta. Hai să facem asta. Ciocanul ăsta vă bă dacă îmi dați like și subscribe. Așa vă dați. Uai, paște. Hai mai întâi să mai cumpărăm geamul. Sau chestia asta. Aici, bun plan. Așa, asta. Bun. Acum o să încercăm să mai facem abonați. De abonați pe secundă. Comat 92, 94, 96 de abonați pe secundă. Acum 98. Acum 100. Mamă. 100, băi. Bine. Așa. 106. 108. Și tot așa. Ok, hai să asta, ce avem aici? Nu știu și unul ce lucruri. Hai să vedem câți bani am făcut. Aici, înspui, mai lăsăm. Și azi mai vreau să mai fac upgrade-uri acolo. După ce fac 3 upgrade-uri. Așa. O să continuăm și în altă parte în 14 minute, când îți facem 14 minute, cred că o să închid și videoclipul și revin cu partea a doua când pot. Dacă strângem 3 like-uri la acest videoclip, facem și partea a doua. Ce căutați pe la mine? Căutați. Nu, m-a omorât. Pleacă aici. Mai cumpărăm la principiu ca să-i cu bibliotecul. Îmi strige persoana. Cam atât a fost prima parte din acest joc. Dacă vreți a doua parte, nu uitați să lăsați 3 like-uri măcar să facem în acea parte, a doua parte din acest joc. Și eu v-am lăsat. Pa, pa! Asta, am uitat să oricum se numește jocul. Jocul se numește YouTuber Ticon. Elevator și cam atâta s-a putut. Eu v-am lăsat. Pa, pa!